Miss Malar. Bicicleta trădării. Credeam că vacanța aceasta va fi relaxantă. De ce trebuia să facem un tur cu bicicleta? Cu taxiul ar fi fost mult mai plăcut. Placuri, Willard! Bicicletele sunt pentru Olanda cum e pâinea prăjită pentru ceai. Sunt de nedespărțit. Atunci aș prefera niște ceai cu pâine prăjită. Haideți, prieteni, țineți ritmul! Willard, cum te descurci acolo? Sper că nu ai încetinit. Ceva nu e în regulă cu bicicleta asta. Continuă fără mine, mătușă! Ajung eu la următorul punct de odihnă. Capul sus, nepoate! E doar o chestiune de voință. La prima oprire au o supă de mazăre și niște puffer juice grozave. Puffer juice? Colțunaș cu zahăr pudră. Mai repede, Wijan, mai repede! Sunt lihnit de foame. Au trecut ore întregi de la micul dejun. Ouăle alea fierte, șunca și brânza Haverty au fost binevenite, dar mi-ar prinde foarte bine o realimentare în acest moment. Oh, Doamne! Ei bine, mă bucur că nu ne-am împiedicat încă de niciun mister. Asta se întâmplă mereu când suntem în vacanță, deși e doar prima zi. Nu-i așa, mătușă? Mătușă? Mătușă! Nu știam că mătușa e într-o formă așa bună. Acum sunt cu toții cu mult în fața mea. Hei! Unde vă grăbiți așa? E foarte neplăcut! Hei! N-ai văzut indicatorul? E o proprietate privată! Ce? Trecerea este interzisă! Nu e nevoie să fiți nepoliticos. Am scăpat bicicleta de sub control. Asta o să vă fie de folos. Mulțumesc! Făceam un tur cu bicicleta, dar m-am pierdut de grup. Vreau să-i trimit un mesaj nepotului meu. Este vreun telefon în apropiere? Păi este un can în josul străzii. Soarele va pune în curând. Poate vrei să-ți petreci noaptea acolo. Acum te rog să-ți iei bicicleta de pe terenul meu. Îmi distrugi solul numai. Pentru răceala aceasta ar trebui să luați niște vitamine. Cum poate o rață care se respectă să recomande un han atât de dărăpânat? Ați sunat? Da, aș dori să stau aici peste noapte. Sper să-mi întâlnesc grupul mâine. Cina se servește în sufragerie. Oh, minunat, dar cred că mai întâi mă voi refrișa. Nu trebuie să mă înregistrez? Păi, dacă spuneți dumneavoastră. Vazele acelea ar arăta frumos cu niște lalele în ele. Asta ar conferi puțină culoare încăperii. Centrala, vă rog să-mi faceți legătura cu hanul rața olandeză. Mulțumesc. Bună ziua! Sunt domnișoara Malar și în curând nepotul meu, Willard Wijan, trebuie să sosească cu un grup de bicicliști. Vă rog să-i spuneți că sunt bine și că am să mă alătur lor mâine dimineață. Mulțumesc! Haideți, prieteni, nu e chiar atât de rău. Vor mai fi și alte picturi celebre de văzut. Willard, trebuie să încerci să ții pasul, deși n-ai pierdut prea multe. Muzeul e închis azi, pentru că un tablou celebru de Vincent van Rață a fost furat. A? Furat? Mă întreb dacă poliția știe. Iarăși ești în vacanță, Ăsta mi-e norocul. Dintre toate rațele din Olanda, trebuia să mă întâlnesc tocmai cu inspectorul șef Bufflehead. Nu pari într-o formă prea bună. M-am gândit să-l ajut să se antreneze puțin. Mătușa mea a dispărut, iar eu încercam să-i ajung din urmă. Oh, bineînțeles! Cum am putut să uit de mătușa ta? Probabil că se simte minunat țopăind printre lalele.
Am putea folosi mașina dumneavoastră ca să o găsim? Aș vrea să te ajut, dar lucrez la o investigație foarte importantă și trebuie să plec. Cazul are vreo legătură cu tabloul furat? N-am timp de pleacuri, am un caz de rezolvat. Haideți, prieteni, mai avem un tur în jurul orașului ca să ne antrenăm. Vii, Willard? Da, sună interesant. Hai să mergem! Veniți! Willard Wigan, am vreun mesaj? Willard, iarăși fugi? Hai, treci înapoi pe șosea. Tocmai am primit un mesaj de la mătușa. Zice că ne ajunge din urmă mâine dimineață. Ce-ar fi să te trezești dis de dimineață și să te întâlnești cu mătușa ta la jumătatea drumului? Apoi venim și noi. Ți-ar prinde bine puțină mișcare în plus? Bună seara! Bună seara! Sunt Julia Pintel. Ah! Dumneavoastră nu sunteți domnișoara Malar, celebra rațotectivă? Ba da, sunt o rață tectivă moartă de foame. Ia să vedem. Țipar cu sos de struguri, midi cu sos de portocale, crevete cu sos de petale de trandafir. Ciudat, toate sosurile au fost tăiate. Poate că li s-au terminat ingredientele. Nu este cel mai bine aprovizionat Han. Am observat. E atât de dărăpânat și de murdar, nu au nici măcar flori ca să-l mai înveselească. Julia, s-a întâmplat ceva? Nu deloc. De ce mă întrebați? Fără niciun motiv special. Prefaceți-vă că nu sunt aici. Spuneți-mi când pleacă rațele acelea. Vai, Doamne! E în regulă, acum poți ieși. Ce-a fost asta? Mai înainte de toate, dați-mi voie să vă explic. De fapt, sunt agent sub acoperire. De una zi am dat peste gangsterii aceia într-o librărie locală. Mersesem să evaluez o carte veche. E destul de rară. Sunt sigur că veți obține un preț bun pe ea. Apșu! Sănătate! Cât timp aștept evaluarea dumneavoastră, n-aveți cumva o copie din Povești cu rațe de John Updike? Ba da, mai am o copie, dar e rezervată. Vă puteți uita peste ea dacă doriți. Ultimul raft al 3-lea rând de sus. Apșu! Fac alergie la aceste cărți vechi și mucegăite. Dar ce să fac? Pur și simplu le ador. Da, și eu la fel. 43 de diamante, 18 seturi de porțelan rață regală, 20 de lingouri de aur, 37 de seturi de argintărie și floarea soarelui de Vincent Van Rață. Ce e asta? Poftiți! Am venit după cartea de Updike. Tocmai se uită cineva la ea. Apșu! Acum! Așteptați, doamnă, nu vă uitați cartea. A dispărut. Trebuie să o găsesc. Are lista cu mărfurile. Sunt sigură că fac parte dintr-un cerc de contrabandiști pe care îi anchetez. Șeful lor se numește Hapciu. Au fost pe urmele mele toată ziua. Nu știu ce să mai fac. Trebuie să anunțați poliția imediat. Deja se desfășoară o anchetă. Mâine cazul ar trebui să fie rezolvat. Cred că ar trebui să dormi puțin. Ne putem întâlni mâine dimineață mai devreme. Oh, nu m-am mai trezit așa de devreme de secole. Oh, mă doare. Wigan, am pană! Du-mă la seriul poliției din sat! Du-mă pe bicicletă! Hai, du-mă! Dar, domnule, tocmai pornisem în căutarea mătușii mele. Lasă asta, e o chestiune urgentă! Oh, imediat. Domnule! Când ți-ai făcut ultima oară analizele, Wigan? Poate că Julia a adormit.
Julia? Oh! N-ați văzut-o pe Julia Pintel? A plecat cu 2 prieteni. A semnat de plecare? Noi nu ne pierdem vremea cu fleacuri aici. Deci, asta e tot. Mi se răcește mâncarea. Mai exact, când a plecat? N-am de unde să știu. Nu eram aici atunci. Am o mică bănuială că Julia a fost răpită. Ăsta e caietul Juliei. L-o fi pus aici ca să fie în siguranță când se ascundea sub masă. Tot caietul este scris în coduri. Mă întreb ce scrie. Și dacă m-au văzut aseară cu Julia? Oh, probabil se gândesc că e la mine blocnotesul. Acum n-am timp să descifrez codul. Lista mărfurilor de contrabandă, deci asta caută. Dar cum să plec de aici? Gândește-te, Marjorie, gândește-te. Oh, bine că există magazinele cu cadouri din aeroport. Ei bine, mereu am crezut că acestui local i-ar prinde bine puțină curățenie. E doar femeia de serviciu. La revedere, gangsterilor! Tot nu o văd. Pantofi din lemn? Nimeni nu mai poartă așa ceva. Doar dacă ai lăsat-o să scape. Nu e adevărat, tu ai lăsat-o. După ea! Dă-te de pe mine! Oh, vai de mine, cred că mi-am rupt glezna. Au! Îmi pare rău, domnule. Dați-mi voie să vă ajut. Nu mă atinge. Incompetența ta în conducere ne-a băgat în încurcătură. Data viitoare să te uiți pe unde mergi. Da, data viitoare să te uiți pe unde mergi. Gata, nu mai fac joc de greznă pe șosea cu rața asta. Să luăm mașina. Eu zic să luăm mașina. Asta am spus și eu. Nu, eu am spus asta.